Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Așa cum am promis pe pagina mea de TikTok, o să fac o rețetă astăzi și mai bună din copilăria mea. Pentru a vedea modul de preparare, ingrediente, așa pas cu pas, trebuie să urmăriți acest video pentru a vă ieși exact cum îmi iasă mie. Pentru început, o să fac crema. Dumneavoastră îmi spuneți de unde mă urmăriți, iar eu vă pup cu mare drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Aici am, într-o căticioară, 500 de mililitri de lapte rece, pe care o să-l pun imediat pe foc. Într-un castron o să iau foarte bine amidon. Pun amidonul peste ouă direct. Am două ouă întregi, da? O să amestec foarte bine aceste două ouă întregi cu amidonul. Pun un praf de sare, bineînțeles. Aici am zahăr, 100 de grame. Puneți mai mult dacă vreți mai mult. Și o să-l pun direct peste laptele rece, nu are nicio problemă. Voi amesteca pentru început două ouă cu amidonul și sarea. O să pun și lapte, dar nu foarte mult. Ajunge. Restul pun pe foc, la foc mediu. Las laptele până dă în fiert. Până atunci eu mai amestec aici. Să încorporez toate ingredientele. Adaug o esență de vanilie pe care o pun direct în oala cu laptele. Laptele a început să fiarbă. Pun compoziția în lapte și las să fiarbă până obțin o cremă densă. Îl las să se îngroașă, mai bine zis. Amestecăm în continuu pentru a nu se lipi de fundul oalei. Crema mea este gata. S-a îngroșat foarte frumos. O voi lua de pe foc, o să o golesc așa într-un bol curat și o voi lăsa să se răcească complet la temperatura camerei. Între timp voi face și două blaturi imediat. Să vă arăt cum trebuie să arate crema fiartă. Așa trebuie să arate crema, fină și foarte bună. Peste cremă punem o folie alimentară direct pe crema. Ingredientele să le aveți absolut toate la temperatura camerei. Am acoperit așa și voi da la rece și imediat vin să fac și două blaturi separate. Dragilor, până se încinge cuptorul meu la 180 de grade Celsius, voi face un blat așa. Avem nevoie de 3 ouă întregi, peste care voi pune un praf de sare, ca de obicei, o vanilie, un zahăr vanilat, un pliculeț. Punem aici 80 de grame de zahăr tos și voi mixa foarte bine aceste 3 ouă cu restul ingredientelor, până fac o spumă tare. Cuptorul l-am pus la încins. Am bătut așa o spumă foarte groasă din aceste 3 ouă, iar peste voi pune, aici am avut 30 de ml de apă fierbinte, încă este caldă, cu 30 de ml de ulei, voi pune aici. Eu le-am pus împreună, dar nu este nicio problemă dacă le puneți separate. 30-30. Și voi mixa puțin până le omogenizez. Peste ouă o să pun așa. Prima dată o să pun 50 de grame de făină pe care am cernut-o. O pun toată odată și jumătate de pliculeț de praf de copt. Voi amesteca pentru moment acestea două până când le încorporez. Am pregătit o tavă de 24 de cm pe 24. Dacă vreți mai subțire, faceți în tavă mai lungă, mai mare. Voi pune și nuca, 60 de grame de nucă bine măcinată și încorporez. După ce am încorporat bine, așa trebuie să arate. O golesc în tavă, tavă tapetată cu hârtie de copt și foarte puțin unsă cu ulei. După ce am golit tot, o să nivelez așa frumos și voi da la copt. 180 de grade Celsius și o să vă zic exact cât a stat la mine în cuptor. Și imediat o să fac și al doilea blat. Așa arată, acum merge la copt. Revin imediat și cu partea a doua de blat. Dragii mei, așa arată blatul meu cel mic din 24 de centimetri, din 3 ouă. Aici sus am desfăcut un pic pielița aceasta, dar nu este nicio problemă. Îl voi pune la rece și voi face imediat și celălalt blat. Pentru celălalt blat de cacao am nevoie de 3 ouă
întregi, la fel, un praf de sare, 80 de grame de zahăr, puteți să puneți și 100, îl voi pune tot aici și voi mixa foarte bine spumă, aceste ouă. Cuptor încins, 180 de grade Celsius, facem în tavă exact la fel ca cealaltă, aceeași mărime. Am bătut bine ouăle, voi pune peste 30 de ml de lapte și 30 de ml de ulei. Punem totul aici și voi încorpora. Tot așa la viteză mică. Și peste ouă o să pun prima dată făină. Am aici 80 de grame de făină albă cernută, jumătate de pachetel de praf de copt și am aici 30 de grame de cacao. Voi încorpora totul foarte bine și voi pune în tavă. Amestecăm foarte lejer. Tava mea 24 pe 24 de centimetri. Tapetată și puțin usă, ca și la celălalt blat. Dacă doriți să faceți o prăjitură mare și foarte bună, dublați cantitățile. Voi nivela pe toată suprafața și o voi da la cuptor exact ca și pe cealaltă. Între 20 și 25 de minute. Nu mai mult, pentru că sunt doar 3 ouă. Faceți testul cu scobitoarea, ca să fiți convinși că este în ordine. Așa arată și cel cu cacao. Îl dau la cuptor și revin imediat după ce se răcește crema și cele două blaturi să vedem și cum îl montăm. Rămâneți cu Miha în bucătărie. Revin în curând. Dragilor, am copt blaturile. Acesta este cel cu cacao, care trebuie să fie puțin mai jos, pentru că are cacao multă și este un pic mai dens ca celălalt, dar oricum îl voi însiropa cu lapte rece. Am și blatul acesta cu nucă, la care am luat partea deasupra, pentru că voi pune cremă și așa rămâne. Îl voi însiropa și pe el și așa arată și cel cu nuca. Aici am 100 de grame de unt moale la temperatura camerei, pe care îl voi bate foarte bine spumă, după care voi bate puțin și crema, care și ea s-a răcit. Și le voi uni împreună pe ambele. Crema trebuie să fie foarte rece. Prima dată bat untul. Am bătut bine untul. Voi bate acum și crema. O voi mixa pentru câteva secunde, nu prea mult. Și această cremă voi incorpora așa încet, încet în unt. Și voi bate până obțin o cremă bună și netedă. Voi adăuga așa câte o lingură mare și tot așa până termin. La viteză mică. Mixăm bine. Am bătut foarte bine această cremă. Aici am blatul de cacao. Îl voi înțepa cu o furculiță pe toată suprafața, după care o să-l însiropez cu lapte. Lapte rece. Blaturile să fie reci la temperatura camerei. Și însiropez puțin câte puțin. Facem așa cu o linguriță pe toată suprafața. Nu trebuie foarte mult însiropat. După ce am însiropat, o să pun cremă. Pun o parte din cremă, nu toată. O să las și pentru partea de sus. O să întind pe toată suprafața în mod egal. În această cremă voi pune o lingură de cacao. Și voi mixa foarte bine până încorporez bine această cremă cu cacao.
Și această cremă o voi pune peste blatul cu nucă. Nivelez pe toată suprafața. Foarte puțin și pe margine și imediat suntem gata. Am terminat de finisat. Venim cu nucă din belșug, de asemenea. Multă nucă deasupra. Și este gata prăjitura mea. Prăjiți nuca înainte de a o măcina. Și așa arată minunata mea prăjitură, care merge la rece peste noapte. Pentru a se așeza foarte bine și a fi bună de prezentat. Să o vedeți și în interior, să vedeți și felie, să vedeți și cât este de moale. Nici nu știu ce nume să-i dau. O să-i dau nume prăjitură diafană. Așa mi-a venit acum pe loc, pentru că este o combinație. O să vedeți culori în interior. Este ceva deosebit. Vă pup și până mâine rămâneți pofticioși cu Miha în bucătărie. Dragilor, după noapte de stat la rece, prăjitura mea diafană arată așa. Și credeți-mă, este senzațional de bună. Rețeta originală care am făcut-o eu acum, dacă vreți vă iasă exact așa, o găsiți pe YouTube, rețete culinare cu Miha. Așa arată și o bucățică. Iau această bucată și trebuie să vă arăt și cum se taie. Uitați aici cât este de moale și de bună. Extraordinar de delicioasă. Foarte bună. Fără niciun comentariu. Încercați rețeta cu prima ocazie. Mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la finalul acestei minunate rețete. Până data viitoare, aveți grijă de dumneavoastră și până la un nou video, eu vă spun toate cele bune. La revedere!